Dragii mei, ascultați, mă rog, dumneavoastră și vă spun un om bătrân. Un om cu peste 50 de ani de pusnicie. Sfârșitul e aproape. Toate semnele din cărțile sfinte s-adună. Mașinile nu mai au șofer. Femeile nu mai au barba. Partidele nu mai au doctrină. Tăți s-o apă și un pământ. Singurul mai frecventabil a rămas PSD-ul, care fură monstruos, dar mai scapă și la saraș. Viața în pusnicie este grea. Te lupți în fiecare zi cu singurătatea și cu ispitele. Iar acum două zile am fost până în dedema să-mi iau niște holșuruburi, că vreau să-mi fac un tavan de rigips fals la peșteră. O trecut o enoriașă pe lângă mine și dragii m-o zghihuit că m-am trezit cu-o întreb. Ei, pusi, ce faci? Nu vă spun și-au fost la gura ei când vinea să intru în pământ de rușinii. Am lăsat și holșurubur și dedeman. Direct în Toyota m-am urcat și nu mă mai opre până la pește. E greu. Macar domniile voastre sunteți tineri și mai aveți o leacă de viață înainte. Dar eu am să mă duc. Dar până și mă duc, dați vă rog un like și un share. Și apăsați pe clopoțel. Poate mai bagă și YouTube-ul ceva. Doamne ajută!